Bună ziua tuturor! Numele meu este Diana Zaharia, sunt coordonator marketing la Datanet Systems, principalul partener Cisco din România. Vă mulțumesc pentru participarea dumneavoastră la webinarul nostru de astăzi, unde vom vorbi despre utilitatea soluțiilor Cisco WebEx într-un mediu de lucru hibrid. Prezentarea va fi susținută de colegii mei Gabriel Coman și Andrei Maitei, consultanți Datanet. Însă, înainte de încep, aș vrea să vă înțeleg câteva aspecte. În primul rând, dacă aveți anumite întrebări pe parcursul prezentării, ne puteți scrie în secțiunea Q&A, care apare în partea dreaptă de jos a ecranului, iar la finalul webinarului vom avea o sesiune dedicată, unde vom încerca să răspundem la toate întrebările. De asemenea, pentru că feedback-ul dumneavoastră este important pentru noi, am pregătit un scurt chestionar care va fi afișat la sfârșitul webinarului. Completarea acestea cu niște informații valide vă califică automat pentru primirea unui promoțional, care constă într-o mini boxă wireless sau un ceas cu un încărcător. Cei care sunt interesați trebuie să-și lase datele de contact cu adresa completă pentru livrare. Acestea sunt și materialele promoționale. În plus, vreau să menționez că acest webinar este înregistrat, iar în zilele următoare vă vom transmite și linkurile către registrare. Îl las acum pe colegul meu, Gabi Coma, să prezinte. Mulțumesc! Bună ziua! Numele meu este Gabriel Coman, sunt consultant în cadrul Datanet Systems și astăzi vă voi vorbi despre soluțiile Cisco WebEx utile pentru orice companie în această perioadă sau perioada care urmează. După cum se observă în piață, o parte dintre angajații care în perioada anterioară au lucrat exclusiv de acasă încep să se întoarcă încet la birou, iar o parte dintre angajați, cum sunt și eu de altfel, care s-au obișnuit să lucreze de acasă, probabil vor continua să lucreze în acest mod sau, în funcție de deciziile fiecare companii, vor începe să lucreze într-un mod mixt, câteva zile de la birou sau câteva zile de acasă. Așadar, practic, companiile trebuie să găsească soluții prin care să ofere un mediu de lucru hibrid cu angajați care vor lucra de acasă și angajați care vor lucra de la birou. Evident, pentru cei care vin la birou, companii trebuie să asigure un mediu de lucru care să ofere o siguranță angajaților să poată întoarce liniștiți. Înainte de a începe slide-urile, aș vrea să vă prezint un mic filmuleț realizat de către Cisco, care practic sumarizează cam toate soluțiile pe care urmează să le prezint astăzi. O secundă să ajung să schimb pe Astra. This is Tom, and today Tom is going back to the office, a place he has always had his minor concerns about, because Tom has always believed in cleanliness. He cleans his workspace with fastidious care. So on the first day back, he had to be one of the first ones in the office to check it out. After all, he'd been right. Some changes needed to be made around his office. Of course, Tom knew there would be some new protocols. But what Tom doesn't know is that since he's been out, his office has been upgraded. They've added a suite of products from Cisco WebEx to help him and his coworkers feel good about coming back. This Desk Pro comes equipped with WebEx Assistant for a touchless meeting start. Okay, WebEx, start my meeting. Okay, WebEx, end my meeting. Which means Tom doesn't have to touch cables, screens, or anything else to have a meeting. Cisco devices like WebEx Board 55 with room monitoring can share social distancing guidelines for shared spaces and keep track of how many people are using them. So if 3 people try to use this meeting room for 2, distancing guidelines can be enforced. This Cisco Touch 10 can even use timers to remind you when it's time to clean it and the room it's in. So Tom and everyone else can be sure it's safe for work. And even if Tom decides to work from home sometimes, the Control Hub makes it easy for IT teams to troubleshoot, pinpoint, and solve issues anywhere, in the office or at home. WebEx has the solutions you need to manage a hybrid workforce,
and keep your employees feeling safe, even Tom's, everyone. Ok, să revenim la prezentare. This is Kate, and today Kate is leaving her home office and working from the office. Things have changed a bit since she was last there. Bun. Acum voi trece la slide-urile mele. O secundă să activez și un mod de prezentare interesant. S-a întâmplat ceva. Mai devreme era un pic mai sus. Se pare că am coborât mai jos. Ok, nu-i problemă. Aceasta este agenda pe care am pregătit-o pentru astăzi. Am încercat să vă ofer cât mai multe informații utile despre soluțiile și aplicațiile și toate funcționalitățile aduse de Cisco Webex. Sper să acoper cât mai mult. Câteva cuvinte despre Data Systems. Suntem cel mai important integrator ITNC din România, de asemenea și cel mai important principal partener Cisco din România. În continuare, vă prezint o statistică realizată de către Cisco la sfârșitul anului trecut. Un studiu realizat pe mai mulți angajați din mai multe țări, din mai multe companii, din care reies câteva informații foarte interesante. Peste 50% dintre angajați au spus că se așteaptă să lucreze de acasă cel puțin 8 zile pe lună. De asemenea, o altă parte majoritară au spus că se așteaptă ca în viitor, în toate conferințele video pe care le vor avea, să participe angajați care vor lucra de acasă. Aproape toți s-au plâns de probleme pe care le-au avut cu conferințele video în perioada anterioară și se așteaptă pentru îmbunătățirea acestora să poată fi făcută prin echipamente și tehnologii moderne. Legat de întoarcerea la birou, de asemenea, aproape toți au spus că au nevoie de spații de lucru sigure pentru a se întoarce la birou. De asemenea, companiile au spus că vor asigura aceste spații de lucru sigure pentru întoarcerea la birou. Practic, majoritatea angajaților doresc să aibă o experiență de colaborare în echipă atât de acasă cât și la birou. Și companiile, interesant este că sunt în aceeași lungime de undă cu angajații și 96% din companii au fost de acord că au nevoie de tehnologii moderne pentru a îmbunătăți spațiile de lucru. Mai departe, voi prezenta care sunt soluțiile Cisco pentru un mediu de lucru hibrid. Acestea sunt o serie de aplicații, cât și terminale, care împreună pot oferi o soluție completă pentru utilizatori. Acestea vor fi detaliate mai departe. Mai întâi începem cu aplicațiile. Avem o suită de aplicații gândite pentru mai multe scenarii. Webex Meetings asigură conferințe video între participanți, oferind un grad de egalitate a participanților, în sensul în care fiecare participant poate să-și activeze și să-și oprească și camera video și microfonul. Webex, fosta denumire Teams, Webex Teams, acum redenumit în Webex, este o aplicație gândită special pentru colaborarea în echipe. Se pot crea spații sau grupuri de lucru cu participanți dintr-o echipă sau care lucrează la același proiect. În cadrul acelei echipe se pot realiza conferințe video, conferințe audio, partajare de documente, chat sau poate fi folosită chiar și pentru comunicare 1-la-1 între doi angajați. Webex Events 1000 și 3000 este o platformă pentru evenimente cu o audiență foarte mare. Deosebirea între ea și Webex Meetings este că în Events există mai multe roluri care se pot defini. Avem rolul de moderator, de host,
care poate să asigneze drepturi la participanților care să fie activ, care să fie off pe microfon sau video, drepturi de prezentatori, paneliști care pot să prezinte, cum sunt eu acum în această conferință, și drepturi pentru participanți obișnuiți, atendiți, care pot doar să vadă conținutul prezentării și să pună eventual întrebări în fereastra de Q&A și la cerere se poate ridica microfonul pentru eventuale observații, întrebări. Așa cum spuneam, astăzi noi folosim WebEx Events pentru acest webinar. Pentru evenimente și mai mari există WebEx Webcasting, care poate oferi o comunicare cu până la 100.000 de participanți. Mai avem WebEx Training, special concepută pentru traininguri online, și WebEx Support pentru partea de Customer Service, Customer Support. Am uitat să precizez un lucru, aplicațiile WebEx Meetings și fostul WebEx Teams, prezentul WebEx, vor fi integrate într-o singură aplicație. Aceasta se va numi WebEx All-in-One, care practic înglobează toate funcționalitățile pe care le avea înainte WebEx fostul Teams, cât și WebEx Meetings. Aș aminti dintre acestea faptul că putem instala aplicația pe orice tip de device, indiferent de sistemul de operare. Practic poate fi folosită indiferent de unde ne aflăm, la birou, pe laptop sau desktop, sau mobil, pe telefon sau tabletă. De asemenea, cum spuneam, colaborarea între echipe poate fi sub formă de chat, sub formă de audio-video și partajare de documente, fișiere, screen sharing. Mai departe, pe lângă aplicații, mai avem și terminale cu care se pot realiza aceleași soluții de colaborare. Cisco are terminale terminale utilizate de către o persoană până la terminale pentru săli de consiliu, adică de la săli mici până la săli foarte mari, pe care le voi detalia în slide-urile următoare. Acestea sunt terminalele pentru birou personal, pentru o singură persoană. Avem o categorie de terminale de videoconferință, familia WebEx Desk, cu Desk Pro și Desk. De precizat că WebEx Desk încă nu a apărut, urmează să apară în septembrie. Acestea sunt terminale care includ și cameră, video, și desktop, și monitor, și boxe, și difuzoare. Și, practic un all-in-one, dar la un nivel mai mic. Desk Pro are 27 de inch și Desk are 24 de inch. Mai avem o serie de terminale care se pot utiliza atașate la un laptop, cum sunt familiile de căști, cu fir sau fără fir, căști care sunt inteligente, care includ funcții de noise cancelling și de asemenea au alte componente inteligente, cum ar fi funcția de microfon on sau off, în funcție dacă punem casca pe cap sau dăm jos de pe cap. Sunetul microfonului este activat sau dezactivat. Tot la un laptop putem atașa un WebEx Desk Camera, o cameră inteligentă care are funcționalități avansate și proprietăți inclusiv pentru iluminare slabă. Camera este performantă, are inteligență artificială, include detecția și recunoașterea facială. Mai există și un hub, un device pentru birou în care se poate încărca telefonul mobil și de asemenea se poate face autentificarea la rețea folosind telefonul. Se poate încărca inclusiv se pot încărca căștile și se pot gestiona mai bine conferințele WebEx. O altă familie, revenind, detaliez un pic partea de WebEx Desk Pro, care este chiar terminalul pe care fac această prezentare astăzi. Este un terminal care include funcționalități moderne, o cameră foarte performantă, touchscreen, are inclusiv acest mod de prezentare în care prezentatorul este plasat peste conținutul prezentării. Eu am ales să fie un colțul din dreapta jos, se poate plasa prezentatorul în oricare din cele 4 colțuri, cât și alte multe funcționalități utile și interesante. O altă familie de echipamente sunt terminalele WebEx Board.
disponibile mai multe dimensiuni ale diagonalei sau modalități de așezare pe perete sau pe podea. Ele sunt utile pentru colaborare în echipă sau pentru zona de training, având integrată funcționalitatea de whiteboarding, prin care se pot realiza desene, schițe și alte metode de colaborare și de creație. Alt avantaj al acestor echipamente, în afară de whiteboards și de faptul că sunt terminal de videoconferință, mai ar fi, foarte important, funcția de digital signage. Este o funcție prin care se pot afișa pe aceste terminale informații statice sau dinamice atunci când nu sunt utilizate în conferință. De exemplu, se pot afișa pe display-uri informații, de exemplu, care este capacitatea sălii respective pentru a respecta o distanțare socială, sau se pot pune inclusiv pe spații comune, pe holuri, prezentând tot felul de informații despre produse, despre servicii, evenimente sau alte informații utile pentru angajați sau vizitatori. O altă familie de echipamente sunt familiile Webex Room Kit, care reprezintă niște echipamente ce conțin un codec de videoconferință, o cameră, microfoane și difuzoare. Ele împreună cu un display care poate fi de la orice producător sau indiferent și orice diagonală, formează un sistem complet de videoconferință care poate fi adaptat nevoilor unei săli, de la o sală mai mică până la o sală medie. Tot în această familie avem și un Webex Room USB, este la fel, doar că este un pic mai light, nu are un codec de videoconferință, conferința fiind realizată de pe aplicație software din laptop, care este conectat pe USB la acest Room USB. De asemenea, mai există și un Webex Room Phone pentru săli de conferință doar cu audio și, practic, ne putem conecta într-o conferință Webex de pe acest device, pur și simplu apăsând pe butonașul aferent Webex. Pentru săli mari există familia Webex Room, ce reprezintă device-uri all-in-one, care inclusiv display, în aceeași carcasă, în același sistem, un design mai modern, mai frumos, mai elegant. De asemenea, sunt disponibile mai multe dimensiuni și modalități de montare. Pentru săli de consiliu există familia Webex Room Panorama, ce include două display-uri de 85 de inch rezoluție 8K și deasupra un monitor de 65 de inch 4K pe care se va pune prezentarea. În afară de acest sistem se poate folosi un Webex Room 70, echipamentele dinainte prezentate, care se pot upgrada la panorama adăugând un display suplimentar pentru prezentare. Acest sistem Webex Room 70 poate fi comandat de la început ca și pachet complet sau se poate upgrada un Webex Room existent. Cam acestea au fost terminalele. Aș mai adăuga că toate terminalele suportă modalitate de conectare fără fir la acestea, indiferent că utilizatorii care se conectează sunt angajați proprii sau vizitatori, ne fi nevoie ca pentru vizitatori să fie nevoiți să mai deschidem tot felul de politici interne de securitate, vor avea acces fără niciun fel de restricție, folosind funcția Cisco Intelligent Proximity pe ultrasunete. Veți primi în chat un link cu specificații complete și detaliate pentru toate echipamentele, să le aveți, pentru că sunt multe pe care n-am putut să le cuprind în această prezentare. Bun. Avem echipamente, ce facem cu ele? Practic avem câteva funcționalități oferite de Cisco, funcționalități sau device-uri prin care putem să asigurăm diverse funcții de siguranță, ca să le spun așa, prin care angajații pot să se întoarcă, să spunem, mai liniștiți la birou. Aș spune aici că avem această funcție de numărare a participanților
participație dintr-o sală. Camera inteligentă are acest senzor de prezență și numără participanții din sală și dacă se depășește numărul de persoane, va semnala acest lucru pe ecran. De asemenea, o funcție foarte utilă pentru zona de siguranță este comanda vocală oferită de Webex Assistant, prin care se poate porni conferința fără a atinge ecranul, pur și simplu prin comenzi vocale. Bun. Orice soluție are nevoie și de o componentă de management și de raportare. Cisco are în acest sens interfața Webex Control Hub, care va fi detaliată și prezentată de fapt de colegul meu Andrei mai târziu. Practic este o interfață prin care se pot proviziona utilizatorii și device-urile în platformă, se pot asigna drepturi și servicii utilizatorilor, cât și politici de securitate. Tot la capitolul securitate, vreau să vă prezint și un raport realizat de către National Security Agency, prin care au fost analizate 17 soluții de colaborare și au fost analizați 12 parametri pentru fiecare. După cum se vede, soluția Cisco Webex a obținut rezultate foarte bune și confirmă că asigură o criptare end-to-end pentru tot traficul realizat în cadrul aplicației, inclusiv pentru partea de chat, pentru apeluri audio și video și partea de conținut partajat între utilizatori. De asemenea, veți primi în chat și link-ul pentru acest raport. În încheiere, aș dori să vă prezint, cred că am sărit un slide. Nu, slide. Scuzați. Să vă prezint licențierea pentru Webex, pentru aplicațiile Webex, cât și prețul de referință. Există 4 modele de licențiere disponibile, în funcție de numărul de utilizatori și în funcție de serviciile care se doresc. Practic, dacă este nevoie doar pentru funcționalitatea de Webex Meetings, e de ajuns achiziția de subscripții named user, al modul la carte, pentru numărul de utilizatori, chiar și o licență. Practic, licențierea se face doar pentru utilizatorii care au nevoie să inițieze, să fie gazdă pentru o conferință. Ceilalți participanți în conferință, indiferent de numărul lor, bine, mai puțin de 1000, nu au nevoie de licență. Și, practic, vor plăti doar userii nominali care vor avea nevoie să inițieze conferințe. La fel, dacă aveți nevoie, de exemplu, de o conferință de tip event, cum avem noi astăzi, se poate cumpăra una din celelalte 3 variante, Enterprise Agreement, Active User sau Named User Meeting Suite, în funcție de numărul de utilizatori care au nevoie să inițieze acest tip de eveniment. Evident, vom discuta, dacă sunteți interesați, de la caz la caz pentru fiecare soluție și vom veni cu cea mai optimă variantă personalizată în funcție de client. De asemenea, aveți aici și niște echipamente care sunt într-o promoție activă la Cisco. Acestea sunt prețurile recomandate promoționale și sunt valabile în cazul în care aceste echipamente se achiziționează cu varianta de licențiere Enterprise Agreement sau Active Users. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Asta a fost tot ce am avut de prezentat. În continuare las pe colegul Andrei să vă prezinte, să vă facă o demonstrație live pentru aplicația Webex All-in-One și pentru partea de Control Hub. Mulțumesc! Bun. Să vedem. Bun. Bună ziua! Numele meu este Andrei, după cum a prezentat colegul meu Gabi. Sunt senior consultant în echipa de colaborare de la DataNet Systems și mă ocup de configurarea și integrarea soluțiilor de colaborare pentru clienții noștri. Astăzi am ales să vă prezentăm Cisco Webex All-in-One sau Cisco App, cum mai este numit de către Cisco,
deoarece este o soluție care se aplică foarte mult în mediul actual de mediul de lucru hibrid și remote. După cum a spus și colegul meu și am simțit toții, pandemia ne-a forțat să regândim modul în care lucrăm și cel mai probabil în următorii ani majoritatea companiilor din România vor continua într-un mod de lucru hibrid. O parte acasă, o parte la birou. Ei, atât noi, la DataNet, cât că și dumneavoastră ați resimțit că dacă în echipele mici această diferență între lucrat acasă și la birou nu prea a dus la probleme de comunicare între departamente și între echipe mai mari, a fost o problemă destul de mare. Au apărut divergențe, au apărut fricțiuni, pentru că este foarte complicat să lucrăm în astfel de mod. Nu mai există sentimentul acela de comunitate, nu mai putem comunica la fel de bine și colabora. Ei bine, Cisco în ultimul an, acest an pandemic, a lucrat foarte mult la aplicația de Cisco WebEx și noi considerăm că a ajuns la un punct în care este o aplicație foarte matură și foarte adecvată fix pentru specificul acesta post-pandemic, dacă l-aș putea numi, de colaborare în mod hibrid. O să dau mai departe și eu la aplicație, să o vedeți, și o să continui fix pe ea. Bun. După cum presupun că vedeți ecranul meu, aceasta este aplicația Cisco WebEx App. După cum vedeți, este o interfață foarte curată, foarte sugestivă, foarte ușor de văzut. Înainte de a mă axa pe partea de colaborare în grup, care mie mi se pare cea mai importantă, vreau să vă arăt cum ar fi o comunicare 1-la-1 sau one-to-one. De exemplu, eu cu colegul meu, Gabi Coman, care comunicăm zilnic chiar, pentru că facem parte din aceeași tehnologie de collaboration, o folosim zilnic. Chat-ul, după cum vedeți, la orice aplicație de messaging, avantajul la chat la Cisco WebEx este că este persistent, ceea ce înseamnă că el rămâne, inclusiv cu tot ce adăugăm de-a lungul timpului. Adică dacă adăugăm un fișier, să-l dăm unui altuia ca share, punem un link pentru a ne arăta diferite informații, ele rămân salvate și dacă o să vă arăt imediat la content, de exemplu, dacă merg la content în tabul meu cu colegului meu, pot vedea toate fișierele pe care noi le-am pus, cine le-a pus, data, inclusiv link-uri. Cisco WebEx știe în cazul chat-ului să facă diferența ce este fișier, ce este link și le salvează astfel încât le avem la îndemână foarte rapid. De ce ajută asta? De exemplu, mi-aduc aminte că acum o săptămână Gabi mi-a dat mie un link foarte interesant, dar nu mai știu cum era, unde e, nu vreau să nu mai deranjez. Știu că mi-l-a dat pe chat, intru pe el, dau content, mă uit, văd când a fost pus și în 2 clicuri deja m-am ajuns la data respectivă, dau click pe link, îmi pornește și am ajuns. Dacă, de exemplu, vreau să-i fac share la screen-ul meu ca să vorbim, am butonul în dreapta sus, butonul albastru de share. Vreau un apel audio, am butonul verde de audio call, vreau un video call, apel de video call. Un alt lucru interesant la aplicație este că ea se leagă wireless la orice echipament Cisco care știe proximity. De exemplu, vedeți aici, eu am connect to a device. Dacă selectez și văd echipamentele pe care le-am folosit ultima perioadă, pot să mă conectez la DNS board etajul 1 care este fix lângă mine. Imediat ce m-am conectat la el prin Bluetooth, dacă observați, mi s-a schimbat butonul de apelare și acum am 3 variante de a-l apela. Noi avem integrare cu AD-ul și atunci pot să-i văd numărul de mobil al lui Gabi, numărul de intern și pot să sun și în aplicație. De ce mă ajută acest lucru? Pentru că pot să sun direct, de exemplu, știu că este la birou și are telefonul fizic. Îl apelez pe telefon. Știu că este plecat undeva în momentul de față și nu este în fața laptopului sau nu are telefonul la el să vadă chat-ul. Pot să dau un telefon de aici, am integrare, am un număr de la un provider de telefonie, îl apelez, ne auzim foarte rapid. Este un mod foarte rapid de a lucra și de a colabora. Dar asta este pentru 1-la-1. Mai este partea de status, vedem cine este verde și este activ, cine este idle, cine este într-o conferință. Sunt lucruri utile, dar nu sunt extraordinare. Unde apar lucruri extraordinare este în partea, cum spuneam, de colaborare în grup. Și o să vă arăt fix grupul pe care l-am făcut noi intern, Demo WebEx 26 mai 2021, în care noi am pregătit de-a lungul timpului acest webinar. Ce este diferit față de chat-ul one-to-one? În primul rând, vedem cine sunt persoanele din acest grup și dacă dorim,
să zicem că vreau să vorbesc cu Diana. Dau click pe ea, pot să-i dau direct chat, pot să o sun, pot să o apelez audio. Dar aici intervine partea de chat persistent, ce ziceam mai devreme. De ce mă ajută acest aspect? Dacă să zicem că suntem în mijlocul unui proiect și ne dăm seama că avem nevoie să vorbim cu un project manager, un om de la vânzări, un alt coleg care până acum nu a fost parte din acest subiect. Mergem add people, îl căutăm. În cazul meu, caut pe Cătălina care avea contul de Cisco, am găsit-o, îi dau add. Acum apare și ea la noi în grup. Și un aspect care este unic la Cisco este faptul că, uitați ce scrie aici, este de la cisco.com pentru că ăsta a fost contul ei de Cisco. Și mă și notifică, people outside your company are included in this space. Ce înseamnă asta? Înseamnă că voi, dacă vreți, puteți comunica cu parteneri, cu clienți, cu oricine care are la rândul lui aplicația Cisco WebEx, fără să faceți parte din aceeași organizație. Este un feature foarte util pe care noi îl folosim foarte des, inclusiv în colaborare cu Cisco, cu alți parteneri care folosesc aplicația aceasta. Avem un mod de a comunica unul la unul fără a face parte din aceeași companie. Revenind la partea de chat persistent, de ce ajută să adaug partea de chat persistent? Este că colega mea, Cătălina, de exemplu, am adăugat-o în chat, mi-a apărut informația că am fost adăugată, ea acum, chiar dacă până acum nu a făcut parte din acest grup, o să poată să vadă tot ce am vorbit, toate contenturile noastre, toate fișierele, toate linkurile și asta este foarte util pentru că ce înseamnă? Înseamnă că noi nu mai trebuie să pierdem timp, să facem o ședință, să vedem că suntem toți disponibili ca să o aducem la zi, unde suntem, care sunt subiectele. Ea poate în timpul ei 10 minute să vadă chat-ul, să vadă linkurile, vede unde suntem și când avem următorul meeting, suntem toți la zi, inclusiv ea. Un alt lucru foarte util la partea de lucrat în grup este partea de schedule. Avem un buton Schedule a Meeting. Dacă îl apăsăm și avem integrare cu Outlook, ceea ce cred că spun că majoritatea avem, uitați, mi-a deschis instant un mail în care mi-a adăugat toate persoanele din grup. Tot ce trebuie să modific eu este data. De exemplu, pun pe 26 mai la ora 4, de la 4 la 4 jumătate, deja mi-a luat toate datele. Știe spațiu, au buton de join, numărul de apelare din România de mobil, din UK, putem să selectăm și alte țări pentru apelare din PSTN. Au și date dacă au un echipament SIP care știe să sune în internet, au și date de Skype, dau send și gata. Am programat un meeting cu tot grupul din 2 click-uri și totul a mers foarte rapid. Dacă vrem să avem și un meeting ad hoc, avem butonul de Meet în dreapta sus, dăm Meet, intrăm în meeting, cine nu poate în momentul de față nu intră, dar practic putem să intrăm foarte rapid într-un Meet ad hoc, nu trebuie să facem nimic, toată lumea are o notificare, alege dacă poate să intre sau nu. Un ultim aspect care mie îmi place foarte mult la lucrat acesta în grup este acest search bar, care este mic, dar este foarte ajutător pentru că în momentul în care dau search in space, dacă vă uitați, îmi caută fix la acest spațiu. Și eu pot să caut, de exemplu, știu că colega mea, Cătălina, acum ceva timp, ne-a zis că a fost un webinar de SecureX, dar nu mai știu despre ce era vorba, vreau să-l citesc din nou, am scris SecureX, mi-a găsit, dacă dau aici, am ajuns fix la acel mesaj, este foarte util. Pe lângă partea aceasta, mai avem și câteva aspecte care sunt drăguțe și nouă ni se pare că sunt foarte bune de customizare. Este mai exact. Vă arăt imediat ce ajung la capăt acest mesaj. După cum vedeți, am discutat foarte mult în acest grup și am tot comunicat diferite aspecte. Bun. Am ajuns la capăt, suntem aici. Mai avem câteva tool-uri foarte interesante. De exemplu, Cristina ne-a zis că suntem aproape gata. Uite, avem aici, putem să dăm o reacție dacă îi dorim gen un like. Putem să-i dăm quote, să-i spun, și pot să-i răspund direct, suntem aproape gata. Da, suntem. Și acum o să vadă că am răspuns, știe exact la ce mesaj am răspuns. O să fac și forward către alt coleg, de exemplu. Fac forward și zic lui Gabi, cau pe Gabi Coman. L-am găsit, îi dau forward, i-am dat mesaj forward lui Gabi ca să vadă și el. Dacă cineva vrea să-i dau acest mesaj altcuiva. Bun.
Pe lângă acest mod de a lucra în grup, care este foarte ușor de folosit și foarte util, vreau să vă mai arăt alte utilități acestei aplicații. Avem aici buton de calendar. Dacă dăm pe el, avem niște butoane. În momentul de față, acest buton este grayed out, pentru că eu sunt în acest meeting și atunci nu pot să încep un meeting nou. Dar dacă aș fi, pur și simplu, n-aș fi niciun meeting, vreau să încep un meeting nou cu cineva, am aici butonul verde, start a meeting, mi-a pornit camera personală, intru în ea, acesta este linkul în care poate să intre oricine, dau click, e copiat, îi dau cuiva în chat, a intrat. Vreau să intru în meeting-ul cuiva, cum ați intrat dumneavoastră în evenimentul nostru de astăzi. În mail-ul primit aveți, de exemplu, și meeting ID-ul. Aveți meeting ID-ul, dădeați join a meeting, vă cerea meeting ID-ul, îl completați aici, dădeați join, ați fi intrat instant la noi în eveniment fără nicio problemă. Al treilea buton de schedule a meeting este, de această dată nu mai este integrat cu Outlook-ul, dar este la fel de util. Îmi ia titlul, trebuie să aleg data, pot să aleg dacă este personal room sau îmi generează un link nou de meeting, dau o descriere, testare, webinar, de exemplu, și mă gândesc pe cine vreau să adaug. Pe colegul meu, Gabriel Coman, și pe colega mea, Diana Zaharia. Am toate datele, dau schedule, uitați cum în 2 clicuri am făcut un meeting cu colegii mei foarte rapid, ei vor primi un mail, voi primi și un mail de înștiințare, totul merge foarte bine. Butonul de calling, în care putem să vedem care au fost apelurile noastre recente. Aici este un lucru foarte interesant, faptul că Cisco WebEx are și opțiunea de add-on de Cisco WebEx Calling. Ce face acest Cisco WebEx Calling pentru noi? Ei bine, putem să ne conectăm la un provider de telefonie cu un voice gateway. Acel voice gateway îl conectăm la Cisco WebEx, această aplicație, și practic vom putea suna inclusiv numere de mobil. În PSTN nu contează, naționale, internaționale, ieșim prin provider, ca și cum am avea o rețea de voice over IP tradițională. Numai având Cisco WebEx, practic, și Cisco WebEx Calling pe deasupra, vedeți cum putem avea comunicare și internă, și chat, și audio, și video, și peste internet, și în telefonia tradițională de carrier. Este totul all-in-one, nu avem nevoie de mai mult. O să sun pe colegul meu de la pre-sales, știu că este plecat puțin, intru în calling, informez numărul de telefon, de mobil, apelez, ne auzim, totul este perfect. Un ultim punct pe care vreau să-l ating în această aplicație este, aici avem un buton care se numește Cisco Apps și dacă dau un click pe el, o să-mi deschidă mie un browser pe care vi-l aduc instant, All Messaging Apps. Care este ideea? Cisco și-a dat seama din timp de faptul că în ziua de astăzi nu prea mai poți da soluții in a box, adică care să fie funcționale cap-coadă și să ofere clienților tot ceea ce își doresc. Așa că toate soluțiile Cisco din ultima perioadă, și WebEx și altele, vin la pachet cu documentații foarte bune legate de API-uri. Astfel încât dacă aveți intern echipă de software sau pur și simplu echipă de software, puteți să faceți dezvoltări în cadrul aplicației. În acest All Messaging Apps sunt câteva tool-uri pe care chiar firmele respective le-au creat pentru add-on-uri la Cisco WebEx. Printre cele mai cunoscute ar fi, de exemplu, ServiceNow. Nu știu cât folosiți, dar afară este folosit foarte mult. Este o aplicație de ticketing, precum este Remedy. Într-adevăr, unele aplicații de aici sunt contra cost, nu sunt gratis, dar firmele respective și-au făcut aplicația, urmărim pașii de aici, din nou, posibil să fie cu plată. Care este avantajul? Este că odată ce facem integrarea aceasta, ea ne va da nou în aplicația Cisco WebEx un bot, astfel încât cele două aplicații vor fi interconectate. Tot ce se va întâmpla în ServiceNow, noi vom vedea printr-un bot în aplicația Cisco WebEx. Înainte de a vă arăta boții respectivi, vreau să vă arăt și partea se numește Cisco WebEx for Developers. Este documentația pe care Cisco oferă oricărui persoane să dezvolte aceste API-uri. Ce pot să vă spun este că oferă o versatilitate foarte mare și inclusiv noi am început să facem boți, să testăm, să vedem. Am colegi care au început pe alte aplicații, tot echipamente Cisco, să-și dezvolte boți
care să ne dea alerte în real time. Și o să vă arăt chiar acum în aplicația mea de WebEx. Eu m-am jucat cu câțiva boți, dar este unul pe care vreau să vi-l arăt. Se numește Cisco Control Hub Alerts și este un bot momentan demo, nu este 100% funcțional, dar este făcut de Cisco și este foarte interesant. De ce zic asta? În WebEx Control Hub, pe lângă managementul userilor, device-urilor, noi putem să ne punem și echipamentele video. Acest bot, când îl activăm, eu pot să-l activez, să-mi dea alerte mie sau oricui altcuiva. Putem, de exemplu, să facem un grup în care să ne dea acest bot alerte și el să ne spună când echipamentul este offline, când este online, când are o problemă. De exemplu, eu mi-am activat să mă joc cu el, mi-am scos cablul de rețea din echipament, mi-am activat aici botul, mi-a apărut, mi-am băgat cablul înapoi de rețea și imediat am fost alertat că echipamentul meu came back online after being offline for 1 minute. M-am jucat puțin la setările lui. Imediat mi-a dat eroare call protocol misconfigured, l-am rezolvat, mi-a dat alertă că l-am rezolvat. De ce ajută astfel de boți? Păi gândiți-vă la următorul scenariu. Să zicem că aveți majoritatea dintre dumneavoastră, aveți în companie echipamente care trebuie monitorizate. Dacă aceste echipamente pot fi monitorizate prin API-uri, puteți să vă dezvoltați intern boți care să facă acele monitorizări în real time. Faceți un grup de ce aveți dumneavoastră, front desk, help desk, nu contează, o echipă de suport, puneți colegii de la suport acolo și puneți acest bot. În momentul în care un echipament pică, nu mai funcționează corect, acel bot dă imediat o alertă în acest spațiu, colegii vor vedea alerta și vor intra să o rezolve. Asta ajută foarte mult la partea de proactivitate. Nu mai trebuie să așteptăm să vină end-user-ul, să vadă că echipamentul nu merge, să facă un tichet, Asta sunt lucruri care durează foarte mult. Jumătate de o oră în care echipamentul nu merge, userul nu este mulțumit. Folosind astfel de soluții și de boți, noi putem fi proactivi astfel încât userul final nici măcar să nu se sesizeze. Dar asta la nivel de echipamente video, dar gândiți-vă la nivel de switch-uri sau routere. Pică o parte din rețea, aveți o sucursală care a picat. Poate durează o perioadă. Din nou, dacă aceste echipamente știu să fie monitorizate prin partea de API-uri, puteți să vă dezvoltați intern astfel de alerte și vor fi funcționale și vor ajuta extrem de mult. Bun. Acum, lăsând la o parte aplicația, să mergem puțin și în interfața de WebEx Control Hub. Să mă loghez că m-a delogat. O secundă să mă mut tabul până mă loghez, deoarece sunt niște date confidențiale. Imediat vă arăt și partea de Control Hub. Practic, interfața de Control Hub este o interfață web în care putem să gestionăm userii, să facem setările, toate configurările, să administrăm userii, să administrăm echipamentele. Dar, pe lângă toate aceste aspecte, putem să vedem și partea de statistici, care sunt foarte utile și, din nou, sunt integrate cu Cisco WebEx sau All-in-One. Bun. Am intrat la noi. Așa arată interfața de WebEx Control Hub. O să merg direct la Analytics, partea care mă interesează. Și după cum vedeți, aici am mai multe taburi, Meetings, Messaging, Calling, Devices, rapoarte. Dar uitați-vă ce rapoarte foarte utile și foarte frumoase putem să obținem. Pe o perioadă de 7 zile, 30 de zile, un an, customer, cât dorim noi, avem pentru partea de meeting-uri. Câte meeting-uri am avut, câte minute au fost, câte au fost cu video, câte au fost cu prezentări, câte au fost cu recording. Avem un grafic care ne arată pe zile foarte frumos. Partea de mesagerie, iar mergem la partea de mesagerie. Aici putem să vedem câți user folosesc zilnic aplicația de messaging, care este un average. Un grafic foarte interesant este platforma pe care o folosesc aplicația. Vedem că 86% folosesc pe Windows, 7% pe Android, Mac și iOS. Asta este o altă parte frumoasă a aplicației Cisco WebEx. Ea este fully functional pe toate iOS-urile cunoscute și pe mobil, astfel încât noi personal în DataNet
Ne-am adaptat foarte rapid să facem asta. O folosim pe mobil, o folosim pe laptop, suntem constant în comunicare unii cu alții. Și uitați, graficele putem să vedem pe zile cum a fost folosită, câți user am avut activ, câte spații au fost active și în care s-au vorbit. Iar mai jos sunt niște detalii care încalcă GDPR-ul, așa că nu o să intru în ele, că sunt date personale din nou ale colegilor mei. Mergem la partea de calling, partea de apelare și putem să vedem câte apeluri s-au făcut, câte minute s-a vorbit, câți user folosesc mai des. Putem să vedem din nou pe ce platformă, desktop, pe device, pe mobil, pe altele. Un grafic foarte util și din nou, pe bază de platformă putem să vedem aceste date. Sunt niște date foarte interesante și dacă dăm la quality, putem să vedem și calitatea. Ne interesează foarte mult. Presupun că aveți și dumneavoastră, așa cum am avut și noi, colegi care lucrează de acasă și care spun că nu s-au auzit bine, că nu s-au văzut bine, că ceva nu a mers bine. Și întotdeauna întrebarea e de unde e problema? E de la noi din rețea, e de la el, e de la VPN. Cu astfel de grafice putem să ne dăm seama procentual cât de bun este calitatea audio. 98% din cazuri a fost foarte bună, în 2% din cazuri a fost mai slabă. Și cu astfel de date putem să ne dăm seama dacă avem o problemă sau nu. Iar dacă vrem să o luăm punctual, trebuie să mergem la partea de troubleshooting, în care nu o să intru acum pentru că din nou sunt niște date confidențiale, dar în partea de troubleshooting putem să găsim fiecare apel în cauză și putem să vedem tot pe bază de grafic foarte bine unde a fost problema, de ce a fost problema. Este un troubleshoot foarte ușor, foarte intuitiv. Ultima parte de grafice și rapoarte care ne interesează este partea de device-uri. Noi avem 4 device-uri în momentul de față înregistrate. Putem să vedem câte ore au fost folosite, care este average usage-ul și, din nou, cum este împărțit pe apeluri, digital signage, cât a fost folosite local pentru display, pentru USB pass-through și whiteboarding. Noi, de exemplu, vedeți că avem foarte mult cu galben, adică digital signage, pentru că la noi la firmă ne-am pus digital signage pe toate echipamentele în care se prezintă date despre firmă sau informații despre partea de toată pandemiei. Am avut informații că nu avem voie mai mult de 3 într-o sală, să respectăm. Sunt niște informații utile pe care e bine să le avem când nimeni nu folosește echipamentul. Dar când este folosit, putem să vedem că avem și apeluri, avem și partea de whiteboarding, putem să vedem și în procente și frecvență. Bun. Connected UC, aici am avea nevoie, dacă am alege să ne integrăm și partea de on-premise, pentru că și aceasta este o variantă. Ne putem integra dacă avem, de exemplu, o soluție de voice over IP, cum este Cisco Call Manager, de exemplu, putem să o aducem în platforma Cisco Webex Control Hub. Ea va funcționa în continuare ca și cum este on-premise, dar statisticile vor veni și aici. Și, din nou, putem să vedem în aceeași platformă, Webex Control Hub, date despre câte apeluri au fost fail, câte a fost calitate audio proastă, câte am avut, câte au fost cu headset. Bun. Ultimul punct pe care vreau să vi-l arăt sunt rapoartele. În general, oamenii vor să aibă și rapoarte sub formă de Excel-uri, sub formă de CSV. Pentru asta avem partea de reports în care avem niște template-uri deja și aici avem toate informațiile necesare despre meetings, câte hosturi active am avut, câte detalii, câți attendees, câți useri inactivi, la fel pentru partea de messaging. La meetings putem să vedem câte au avut high CPU ca să ne dăm seama dacă avem o problemă cu echipamentele noastre desktop-uri sau telefoane. Putem să vedem mesageria boților, activitatea boților. Este incredibil faptul că putem să facem astfel de rapoarte, să vedem cât de mult ne-au ajutat pe noi boții pe care vi-am arătat mai devreme, pe care îi putem incorpora în aplicație. Avem și partea de calling, care ne spune cât avem engagement, de unde, de pe aplicație, de pe telefon, de pe echipament video, de pe on-premise. Sunt foarte multe detalii și este foarte simplu de generat acest raport. Pur și simplu dăm click pe el, ne alegem template-ul, alegem site-ul în care nostru este data.net, alegem pentru ce perioadă vrem daily, vrem să facem asta, punem perioada, dăm schedule report și totul mi-a selectat.
îmi generează raportul foarte curând și îmi spune și când mi-l dă. Dacă selectăm să facem și un raport acum, pe moment, o să-mi spună și în câte minute mi-l dă. Estimează el faptul că în 25 minute mi-l dă. Bun. Cam atât din pe partea de aplicație. Dacă doriți, aveți întrebări, nu am fost clar, doriți lămuriri suplimentare pe partea aceasta, puteți să ne întrebați în partea de QA, vă răspundem în limita posibilităților sau dacă nu, o să revenim cu mai multe detalii pentru asta. Vă mulțumesc și sper că a fost de ajutor ceea ce v-am prezentat și ați văzut astăzi. Ok. Văd că nu prea sunt întrebări, așa că o să trecem peste partea asta. Vă mulțumesc pentru participare și pentru atenția acordată. Sper că informațiile prezentate de colegii mei azi au fost de interes pentru voi. Pentru mai multe detalii sau soluții personalizate, ne puteți oricând contacta pe adresa de mail sales@datanet.ro, pe care o să o las și oricum în secțiunea de chat pentru voi. Aș vrea să mai menționez din nou de chestionarul de feedback pe care l-am pregătit pentru dumneavoastră, cu rugămintea să-l completați cu informații valide, iar cei interesați o să primească unul dintre materialele promoționale pe care le-am pregătit pentru acest webinar. Vă doresc o zi minunată și o zi frumoasă!